județului care riscă să fie izolate. Bistra, Săliște și Bârsana. Acolo probleme mai veche. De dumne, dacă intrai la mine în birou, auzeai discuția mea cu doamna ministru Varga, care consider că este unul din miniștrii care va ajuta județul Maramureș punctual pe anumite zone și localități care de câțiva ani buni nu se întâmplă nimic acolo. Legat de Bistra, care poate izola comuna Bistra și câteva mii de oameni, printr-o distrugere de mal făcut de râul Vișeu, este legat de Săliștea de Sus, un afluent al râului Iza, care pune în pericol de a scoate și a izola 200 de locuințe din orașul Săliștea de Sus. Și la Bârsana este un proiect de pod pe care doamna ministru, prin amenajările care se face pe râul Iza, nu ne-a promis la bugetat pentru 2014 să intre în lucru. Aceste câteva informații care ți le-am dat s-au derulat de o jumătate de oră în discuție pe care am avut ministrul Varga. Practic, câți bani vor veni și când vom putea începe? Deci, ce ți-am spus acum, doamna ministru săptămâna asta le analizează și o să avem sfârșitul săptămânii un comentariu și material și punctual când se vor întâmpla lucrurile astea. Având în vedere că discuția va fi și cu domnul Canta, care este șeful apelor pe zona Cluj-Maramureș. Cine se face vinovat totuși, că din 2008 nu s-a întâmplat nimic, cel puțin la Bistra? Nu pune mie în gură să spun cine e vinovat, că punctual poți să-i vezi și să-i arăți tu cu degetul. Eu sunt un om al administrației și vreau să rezolv problemele astea.